Ce faci, Gusti? Bine fac, bă. Nu ca tine, așa bine. Vai că așa de bine am mâncat. Ce ai mâncat bun? Spune-mi. Repede, repede, repede. Am băgat 20 de sarmale în burta asta mea faină. Că mâncarea e sufletul meu, că mâncarea e satisfacția mea. Și ție ciudă că tu nu ai ce mânca. Eu am băgat 20 de sărmăluțe în burtica mea. Că numai mâncarea stă în cap. Altceva nu ai bun. Mă, huhurezule. Ce-i, bă? Mă duc acasă că tu numai de mâncare știi să vorbești. Mai stai, bă, hai să vorbim de gagici. Bine, hai să spun o întrebare. De ce plâng femeile? Oare de ce plâng femeile? Nu știu exact, stai să mă gândesc. 1% de bucurie, 2% de supărare și 98% nici ele nu știe, nu?